Bine te-am găsit! Astăzi vorbim despre un tip de traumă care nu se vede întotdeauna la exterior, dar care afectează profund felul în care relaționăm, iubim și trăim. Vorbim despre trauma relațională. Poate ai fost într-o relație care te-a făcut să te îndoiești de tine, poate ai avut parte de umilință, manipulare, abandon sau control emoțional. Poate ai crescut într-o familie în care dragostea era condiționată, în care trebuia să te conformezi, să te schimbi sau să te anulezi ca să fii iubit. Toate acestea pot lăsa răni emoționale adânci care influențează nu doar ce trăim azi, ci și cum ne percepem pe noi înșine. Dar înainte să începem, un scurt disclaimer. Sunt Ica Secoșan, psiholog clinician și psihoterapeut, doctor în medicină și fondator al Mind Power Clinic, o clinică de psihoterapie în care toți psihoterapeuții susțin ședințe de terapie în cabinet și online. Acest video are scop educativ exclusiv, nu ține locul unui demers terapeutic. Dacă le regăsești util, te invit să dai un like și subscribe canalului nostru de YouTube. Haideți să înțelegem împreună ce este trauma relațională, cum se formează, cum se manifestă și cum o tratăm noi la Mind Power Clinic prin terapie cognitiv-comportamentală și alte tipuri de intervenții validate științific. Ce este trauma relațională? Trauma relațională este o rană emoțională produsă în contexte de relație apropiată, în care ar fi trebuit să te simți în siguranță, dar nu ai fost. Este trauma care apare atunci când persoana de care depinzi te rănește. Iubirea vine la pachet cu respingere, control sau frică. Ești neglijat, manipulat, ignorat sau invalidat în mod repetat. Spre deosebire de o altă traumă, cum ar fi un accident sau o catastrofă, trauma relațională este cumulativă, adică se întâmplă încet, repetitiv, în contexte aparent obișnuite. Și tocmai de aceea este greu de recunoscut, dar efectele ei pot fi devastatoare. Ce forme poate lua trauma relațională? În copilărie, prin părinți critici, indisponibili emoțional sau abuzivi, prin iubire condiționată, te iubesc doar dacă ești cum vreau eu, roluri inversate atunci când copilul devine părintele părinților, prin rușinea constantă, comparații sau invalidare. În relații de cuplu, prin parteneri abuzivi sau manipulatori, relații cu persoane narcisice sau persoane cu alte tipuri de tulburări de personalitate, prin frică permanentă de abandon, control, gelozie, umilire. Cum știi că porți o traumă relațională? Chiar dacă trauma a fost în trecut, efectele rămân în prezent. Ai dificultăți în a avea încredere în ceilalți, te simți nevretnic de iubire, intri în relații în care te pierzi sau te anulezi, eviți apropierea emoțională de teama să nu fii rănit din nou, simți rușine profundă, vinovăție sau gol interior, te autosabotezi în relații, când e bine aștepți să se strice. Această traumă te învață adesea inconștient că iubirea doare, că apropierea nu este sigură, că trebuie să controlezi, să eviți sau să te protejezi emoțional. Știi de ce doare atât de tare? Pentru că trauma relațională atinge exact acele locuri în care aveam nevoie de siguranță și conectare. Creierul nostru este programat biologic să caute relații apropiate. Când exact acele relații devin surse de durere, apare o ruptură profundă între ceea ce ai nevoie și ceea ce ai primit. Și asta te poate face să internalizezi convingeri false, cum ar fi: e vina mea, nu merit, sunt greu de iubit, te îndoiești de intuiția ta, poate exagerez, poate sunt eu prea sensibil, te învinovățești pentru abuz sau neglijare. Cum arată trauma relațională în viața adultă? Printr-un stil de atașament anxios sau evitant, fie te agăți de partener și trăiești cu frică de abandon, fie te retragi complet de teamă să nu fii rănit. Prin alegerea inconștientă a partenerilor indisponibili, te atrag persoane care repetă rana originală, sunt poate reci, critici, instabili. Prin dificultăți în a stabili limite sănătoase, nu știi să spui nu, accepti lucruri care te rănesc,
de frica respingerii, prin tendința de autocritică și rușine, te simți prea mult sau niciodată suficient, prin autosabotaj în iubire. Când totul merge bine, simți că nu ești în siguranță și creezi conflicte sau te retragi. Cum lucrăm pe trauma relațională în terapie la Mind Power Clinic? Printr-un protocol adaptat, bazat pe terapie cognitiv-comportamentală, protocol combinat deseori cu alte tipuri de intervenții validate științific în funcție de nevoile fiecărei persoane. În primul rând, stabilim un spațiu sigur, fără judecată. Poate fi de foarte multe ori prima relație în care ești văzut, auzit și acceptat cu totul, relația terapeutică care devine în sine un mediu corectiv. Înveți pas cu pas că ești în siguranță chiar și atunci când ești vulnerabil. În al doilea rând, identificăm rănile timpurii și tiparele relaționale. Lucrăm cu întrebări de genul: ce ai învățat despre iubire? Ce ai fost nevoit să faci pentru a primi afecțiune? La ce ai renunțat sau ce ai renunțat să mai exprimi ca să nu fii rănit? Aducem la suprafață în acest mod tiparele inconștiente care se repetă în relațiile tale actuale. În al treilea rând, rescriem convingerile formate în traumă, convingeri precum nu merit iubire, oamenii mă vor răni întotdeauna, trebuie să fiu altfel ca să fiu acceptat, și le explorăm împreună, le punem sub semnul întrebării și le reconstruim pe baza experiențelor din prezent. În al patrulea rând, învățăm să simțim și să reglăm emoțiile. Trauma relațională te poate face să-ți amorțești emoțiile, le eviți sau le treci într-un mod copleșitor, iar în terapie înveți să recunoști ce simți, să exprimi nevoile într-un mod sănătos, să te calmezi fără să te abandonezi pe tine. Antrenăm apoi limitele și granițele personale. Înveți că ai dreptul să spui nu, nu trebuie să salvezi pe nimeni. Și ai dreptul să poți avea relații în care nu e nevoie să te sacrifici pentru a fi iubit. Adică, cu alte cuvinte, încet, încet reconstruim încrederea în ceilalți și în tine. Începem cu relația terapeutică, apoi începem cu relațiile semnificative din viața ta. Înveți să te deschizi treptat, fără frică. Să ai relații în care poți rămâne tu, chiar și în vulnerabilitate. Lucrul cu trauma relațională nu este un sprint, este un proces profund care poate dura destul de multe ședințe, uneori chiar peste 20-30 de ședințe. Dar merită, pentru că nu reconstruiești doar o relație, ci reconstruiești modul în care te raportezi la tine, la ceilalți și la iubire în general. Dar dacă suferi de această traumă relațională, ce ai putea face chiar de acum? Observă în ce relații te pierzi sau te retragi, scrie ce ai învățat despre iubire în copilărie, întreabă-te ce nevoie emoțională n-a fost împlinită atunci și o caut obsesiv acum. Și dacă simți că vrei să vindeci aceste răni și nu poți singur, noi suntem aici. La Mind Power Clinic lucrăm alături de tine pentru a înțelege trauma relațională, pentru a reconstrui siguranța emoțională, pentru a crea relații sănătoase și conectate. Pe mindpowerclinic.ro vei găsi sute de articole gratuite, printre care și descrierea în pași mărunți a ce ai putea face în cazul în care suferi de această traumă relațională. Te invit să intri pe site-ul nostru mindpowerclinic.ro și să începi să faci un pas chiar de astăzi. Și îți mulțumesc că ai rămas cu mine până la finalul acestui video. În cazul în care l-ai găsit util, te invit să dai un like și subscribe canalului nostru de YouTube. În acest fel ne ajut să distribuim mai departe aceste informații gratuite oamenilor care au nevoie de ele. Pe curând!